tutorial, sunt mai bine pe canalul YouTube, iar astăzi ne-am revenit cu un nou clip și suntem direct pe feribotul care ne aduce spre Tasos. Suntem împreună cu familia mea, mami, care este cameramanul acestui feribot, Eva și tati, care sunt acolo, mami, și acum ne îndreptăm spre Tasos. Fifi sunt foarte entuziasmată. Nu uitați să mă urmăriți pe codul meu de Instagram, haideți să vedem ce se va întâmpla pe parcurs. Bun, am ajuns la cazare, în sfârșit, am mers și am mâncat cel mai bun gyros din viața mea, deci cred că e mâncarea mea preferată. Stați așa să închid ușa. Așa, și acum am ajuns la cazare și după ce am mâncat am fost și puțin la plajă să vedem cum este. Doamne, deci este super și după ce se mai odihne și mami cu tati, pentru că tati a condus toată seara, iar mami a stat toată seara cu tati, trează. Deci mai stăm o oră și plecăm la plajă. Abia aștept. Și acum vreau să realizez un make-up pentru plajă. Ce? Facem amândouă. Așa. Și facem și un unboxing ce este în valiza noastră. Bun, haideți să începem. Bun, nu o să vedeți fața, probabil doar pe a Evei, dar a mea? Ba da. Ok, deci asta este valiza noastră. Eva, te rog. Mulțumesc. Iar acum o vom deschide. Așa. Bun. Ok. Deci am postat și poză pe Instagram la story. Așa arată partea mea și tot partea mea și mai are și Eva. Ok. Gata. Bun, am băgat telefonul, l-am încărcat înapoi și haideți să vedem. Deci eu... De fapt o să facem un video separat cu unboxing-ul. Acum ne vom alege câteva chestii pe care o să ni le luăm la plajă. Bun, deci asta o să ne luăm la plajă, este un SPF50. Bioderma acesta este after sun, așa că îl lăsăm la cazare. Acest body lotion fruity, deci miroase, Doamne. Ce? Le sunt joase, vom vedea. Bun, aici este trusa mea și al mamei de make-up și cu ea ne vom face make-up-ul. Asta e al mamei, las acolo. Așa, bun. Iar acum vom începe cu partea asta. Coace, Doamne, prunele. Haide, Eva, îmbracă-te în costumul de baie. Pentru asta eu o să fac aici. Ce o să faci acolo? Machiaj. Wow. Bun. Mie nu prea îmi place nisipul, așa că o să ne luăm și niște șosețele în plus. O să ne luăm costumul nostru de baie. Acesta este de pe Shein. Știu că m-ați mai întrebat, când l-am mai avut și anul trecut. Este de pe Shein. Și mai am și acest tricouaș foarte drăguț. Imediat. Gata, am rezolvat-o și pe Eva. O să-mi iau ăștia și foarte important, foarte important.
asta este o brățară, asta este un colier. Și asta încă o brățară, numai că este de picior. Și, Doamne, cât am așteptat! Abia aștept. Așa, mai sunt aici accesorii, dar o să le purtăm în altă zi. Bun, și haideți înainte să ne îmbrăcăm să realizăm make-up-ul. Nu o să se scurgă de la apă. Păi nu mă bag cu capul în apă. Eu mă bag. Bine. Prea mult de machiaj. Păi ai la dischete și apă micelară. Mai eu nu m-am ocupat de machiaj. Atunci o să nu te machiezi. Oh, Și atunci eu nu-ți dau ochelarii, că eu mă ocup. care ochelari? De scufundări. Le luat? Da. Nu. Păi eu nici măcar nu să mă bag cu capul în apă, pentru că apa este destul de rece. Bun. Și o să-mi pun și cercelul acesta în nas. Îmi place foarte mult. Haideți să începem. O să pun camera mai sus. Bun. Gata. Hai să vedem. Deci, prima oară o să ne dăm cu această cremă hidratantă de la CeraVe, cred. Nu știu, nu am pronunțat bine cu siguranță, dar asta e. Și ne dăm destul de puțin. O să facem un clear make-up și o să folosim și produse de la Juicy Bomb și mai multe. Doamne, îmi place foarte mult crema asta pentru că din prima, fix după ce o aplici, este foarte hidratantă. Eva, lasă-mi Juicy Bomburile, te rog. Ce faci cu ele? Deci tu? Să te machiezi cu ele? Nu. Păi și atunci ce faci? Mergem cu a! Gata, o să fiu nevoită să vorbesc puțin mai încet, deoarece tatăl meu doarme. Ok, am terminat. Iar acum facem cu Juicy Bomburile. Am acest Jelly Blush și acest Juicy Bomb care este Shiny Lip Gloss. Deci, reveni. Bun, acum ne vom da cu blush. Ne vom da destul de puțin pentru că nu trebuie să fie exagerat. Ok, îmi place super mult acest blush. Așa. Iar acum voi lua pensula. Această pensulă am luat de la DM. Cred că a fost în jur de 25-30 de lei, dacă nu mă înșel, ceva de genul. Oricum, își merită toți banii. Adică și dacă ar fi fost 400 de lei, tot ar fi fost foarte bună, pentru că este că noi am luat în februarie, da? Și acum suntem în iunie. Deja pe cât suntem? Pe 6 iunie. Și videoclipul știu că este postat pe 7 iunie. Dar noi acum, pe 7 iunie, filmăm deja ziua a doua, 6 iunie este ziua întâi. Și 7 iunie este ziua a doua, așa că noi încă filmăm. Deci, în acest moment care voi vă uitați acum și sunteți pe data de 7 iunie, noi acum filmăm de pe 7 pentru 8 iunie. Da. Adică voi o să vedeți videoclipul cu o zi mai târziu. Dar n-are nimic, pentru că tot îl vedeți.
Așa, și o să ne dăm și cu acest blush de la Bourjois. Este destul de vechi, așa că nu se mai vede aici ce este. Dar așa arată. Și o să ne dăm puțin așa, ca să sclipim puțin. Doamne, da, ăsta, deci Juicy Bomb-ul ăsta, Jelly Blush, Doamne, este așa de bun. Și miroase demențial de miroase a bomboane. Nu vă mint, deci miroase a bomboane. Și chiar m-am ofticat, pentru că eu sunt în Grecia fix când a apărut seria asta de ediție limitată cu Juicy Bomb-uri. Și mă oftic, pentru că puteam și eu să am, dar nu am. Așa, acum ne dăm cu un highlighter de la Maybelline. Dăm destul de puțin, dar încă să sclipicim o leacă. Dar aici pică camera asta, așa. Tot asta. Bun. Noi ador efectiv asta, deci Juicy Bomb ăsta, Jelly Blush în combinație cu acel far de obraz de la Bourjois și cu un highlighter auriu, deci este demențial. Acum nu cred că sunt foarte roz în ombraj, nu? Nu știu, nu se vede foarte bine. Stați așa să mă uit. Deci, vedeți, destul de ok. Nu am nimic. Deci... uite, așa stă foarte bine camera. Doamne, miroase prea bine ăla. Prea bine. Așa, acum ne vom folosi acest eyelash curler, ceva de genul. Nu cred că am pronunțat bine, adică eu știu engleză, dar nu știu să pronunț, nu știu să citesc foarte bine toate cuvintele, adică 70% din cuvinte, nu 70, 85% din cuvintele pe care le citesc într-un text îmi ies destul de bine, dar unele le mai ratez. Nu sunt cea mai bună engleză, sincer. Ok. Îmi place foarte mult ăsta, l-am luat tot din DM și astea două tot din DM, de la Value Center, din Ploiești, le-am luat. Iar ăsta de la Afi Ploiești, din DM, și sunt foarte bune și îmi fac de mai multe ori cu ăsta așa. Odată mă duc așa în sus, altă dată mă duc așa. Știți? Și puțin așa, ca să fie mai înclinat, așa, să fie mai cat, un fel de cat lashes. Place. Dar nu știu ce se vede că este foarte că sunt foarte roz în obraj și nu este așa. Mă uită pe camera. Ok, revenim, pentru că arăt foarte ciudat. E ok. Bun. Acum nu fac sprâncenele, dar mi le peri ca să stea într-o parte. Asta e doar o peri, ok? Eu nu fac nimica la sprâncene. Sprâncenele mele sunt perfecte. Și nu o să le dau cu nimic, doar le peri ca să stea și ele mai frumos. Nu le dau cu gel, nu cu nimic. Asta pur și simplu. Bun. Iar acum
Ne punem asta pe aici. Așa. Și ne dăm cu acest Juicy Bomb. O să merg când... Nu, că ăsta face foarte roz. Să mă dau doar pe ce aici, sus. Nu dau mai mult. Ok, îmi place foarte mult cum arăt. Haideți să mă dau și puțin pe nas, că e foarte ciudat să arăt așa. Mi-a făcut nasul prea roșu. Ok. Nu uitați să mă urmăriți pe contul meu de Insta, Maia cu 8 de și 27 la sfârșit. Haideți să vi-l arăt, pentru că unii dintre voi m-ați mai întrebat care este. Acesta. Da, nu se vede pentru că este în ochi. Dar vă pot arăta poza de profil. Aceasta este, dacă nu știți. Și acestea sunt unele dintre postări. Și mai am și aici de-astea. Deci, am. Cred că o să mă găsiți, pentru că cred că sunt singurul cont cu Maia 8 și 27 la sfârșit. Îmi place așa de mult cum arăt. Doamne! Doamne! Ok, revin imediat să mă schimb în costumul de baie. Și am uitat să zic, deci ador acest efect pe care îl dă acest Juicy Bomb Shiny Lip Gloss, pentru că de aceea vine shiny, pentru că dă un efect foarte shiny buzelor. Îmi place foarte mult. Mai ales că îmi place că aici este roz mai aprins, mai roșu așa, și aici este mai un baby pink. Îmi place foarte mult. Este foarte drăguț. Vin imediat. Din păcate n-am apucat să filmez la plajă, dar a fost foarte frumos. Apa doar așa foarte puțin rece. Prima oară. Pe urmă a fost foarte bine, trebuie să spun camera. Din păcate nu am putut să filmez foarte mult fiind prima zi azi, dar de mâine vom începe filmatul constant, abia aștept. Vom filma și la plajă și ce facem noi la plajă. Vom filma la restaurant, nu știu ce, foarte mișto. Astăzi am fost, deci, după plajă, am venit la cazare. Mamă, cum se vede în lumina asta? Îmi pare rău, stați așa. Gata. Să spunem, să zicem, zicem. Gata. Așa. Mă enervează. De acolo. Bun, așa, și după ce ne-am întors la cazare, ne-am pregătit și am ieșit în oraș, iar apoi am mâncat. Doamne, cred că a fost una dintre cele mai bune mese mâncate de mine până acum. Deci a fost super bună. Am mâncat hamsi, tzatziki. Ce am mai mâncat, mami? Zucchini. Zucchini, da. Feta cu gem. Feta prăjită și gem. Da.
Ce am mai mâncat? Hamsi, Am zis, da. Am mai mâncat. caracatiță, Midi, caracatiță. midi, da, Am mai mâncat și cartofi. și cartofi. Și Totul tu? foarte bun. Mulțumesc! Iar apoi am fost la un magazin, ne-am luat ceva pentru mâine, la micul dejun. Și așa, gata, e bine. Așa și pe urmă am venit acasă și acum filmăm această parte mică din videoclipul nostru scurt. Ne pare foarte rău că ne-am apucat să filmăm mai mult, dar de mâine o să postăm ceva mai mult. Promit. Vă pup și vă iubesc. Pa!